Incendiul s-a produs la o casă de pe strada Târgului din Craiova și a fost anunțat în jurul orei 3 de un jandarm care se afla în patrulare în zonă. Alături de colegii săi au trezit pe cei 3 locatari și au evacuat, dar au oprit și alimentarea cu gaze naturale și energie electrică a imobilului. Pompierii au intervenit cu 3 autospeciale de lucru cu apă și spumă și au reușit să stingă focul ce a distrus o anexă gospodărească 40 de metri pătrați din acoperiș și pereții exteriori ai casei. Locatarii, 2 femei și un bărbat, nu au avut nevoie de îngrijiri medicale. Incendiul a fost provocat cel mai probabil, spun pompierii, de o defecțiune a instalației electrice, însă continuă verificările.